Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi voi continua să vă prezint momente din discuția despre limitele puterii statului de drept avută cu un grup de tineri deținuți încarcerați în penitenciarul Gherla. Unul dintre tinerii încarcerați prezent la dezbaterea noastră m-a provocat frontal, cerându-mi să punem în discuție modul cum se manifestă domnia legii în statul de drept. Mă bucur, dragii mei, pentru subiectul propus și simt nevoia să încep dezbaterea de astăzi cu o celebră afirmație a filozofului francez Voltaire, în care se spunea că nicio colectivitate umană nu poate supraviețui fără legi. Unii ar putea obiecta față de afirmația lui Voltaire că societățile primitive au funcționat fără legi. Dar să nu uităm că și acolo armonia socială se baza pe valori morale și norme de conduită nescrise, dar transmise cu sfințenie din generație în generație. Mulți oameni ignoră faptul că libertatea de manifestare a individului în societate trebuie să aibă limite morale și legale, pe care le impune bunul simț, respectul pentru valorile autentice ale umanității, responsabilitatea și necesitatea evitării haosului social. Legea, făcută în folosul tuturor cetățenilor, poate impune anumite limite individului, dar îl obligă să-i respecte pe ceilalți. Scriitorul francez Honoré de Balzac obișnuia să spună că libertatea fără limite ucide libertatea. Omul liber înțelege că libertatea sa presupune responsabilitatea respectului față de libertatea celorlalți. La rândul său, statul de drept își protejează cetățenii printr-o legislație pusă în slujba adevărului, dreptății, ordinii morale și sociale, asigură tratament egal pentru toți membrii societății în fața legii. Cum aș putea fi împotriva legilor care mă protejează de acțiunile violente sau abuzive ale celor care confundă libertatea sau pozițiile de autoritate pe care le au în stat cu dreptul de a face tot ce vor? Istoria ne demonstrează că în statul în care domnește legea, dispare domnia tiranilor. Domnule profesor, sunteți de acord că legea nu e lege dacă nu apără persoana în fața abuzurilor de orice natură și nu garantează respectarea libertății individului, cât și drepturile și libertățile cetățenești? Mă întreabă un tânăr cu indignare în glas. Da, dragul meu, lipsa legilor care să apere cetățeanul în fața abuzurilor statului și a unor semeni violenți sau rău intenționați, sunt de acord. Pune în pericol libertatea, atât în plan individual, cât și la nivel macrosocial. În calitate de membru al unei comunități, sunt liber dacă îmi pot exercita drepturile și libertățile individuale, garantate prin lege, și nu sunt nevoi să recurg la compromis moral. Cel care face răul, profitând de breșele legislației, ignoră nu doar legea, ci și normele morale și ale bunului simț, fiind lipsit de o minimă responsabilitate ca membru al societății. Necunoașterea, dar și ignorarea intenționată a legilor au ca efect înmulțirea abuzurilor îndreptate împotriva individului, creșterea criminalității și a anarhiei în societate. Autoritatea legii într-un stat de drept nu permite nimănui să exercite constrângeri asupra libertății celorlalți. Tânărul indignat a continuat să intervină în dezbatere întrebându-mă: ce ar trebui să se întâmple, domnule profesor, când justiția nu este independentă? Dragii mei,
principiile de funcționare ale statului, cât și democrația și egalitatea cetățenilor în fața legii sunt grav afectate când Parlamentul și Guvernul știrbesc independența justiției prin control de partid sau prin impunerea unor magistrați care să servească interesele unei anume grupări politice. Legile justiției trebuie să consolideze statul de drept și lupta anticorupție, să asigure accesul nestingerit la drepturile și libertățile cetățenești tuturor indivizilor. Un sistem juridic independent și incoruptibil garantează protecția spațiului de manifestare a libertății spiritului uman, drepturile și libertățile democratice ale individului și blochează abuzurile de orice natură în societate. Avem nevoie de lege și de independența justiției, așa cum într-o întrecere sportivă este nevoie de un arbitru pentru a preveni lipsa fair play-ului și a asigura respectul pentru adversar din partea competitorilor. Un sportiv nu va considera constrângere decizia corectă a arbitrului, așa cum niciun cetățean nu ar trebui să considere constrângere sau limitarea libertății sale acțiunea corectă, lipsită de abuzuri a legilor și justiției statului de drept asupra sa. Din această perspectivă, dragii mei, veșnica luptă dintre autoritate și libertate nu și are justificare într-un stat de drept, în care ar trebui să se practice respectul reciproc între stat și cetățean, în care se asigură un climat favorabil justiției independente și manifestării depline a libertății individului. Domnia legii într-un regim constituțional asigură legitimarea exercitării autorității publice și echilibrul puterilor în stat, limitând abuzurile, tendințele absolutiste împotriva cetățeanului cinstit, care respectă statul, normele morale, divine și etice, cât și drepturile și libertățile semenilor săi. Dragii mei, democrația, ca formă de guvernământ realizată prin votul liber exprimat al cetățeanului, este cea mai bună expresie a voinței populare de a gestiona problemele statului printr-un regim parlamentar, care să asigure echilibrul puterilor în stat și să stopeze ascensiunea spre putere a organizațiilor și indivizilor cu tendințe dictatoriale. Democrația parlamentară este una dintre cele mai importante realizări ale omului și merită să fie apărată de către fiecare dintre noi, pentru că, pe lângă numeroase beneficii în plan politic, social și economic, ne asigură mediul propice afirmării libertății individuale. Independența justiției este doar un factor esențial care poate asigura domnia legii în societate, acordarea imparțială a drepturilor și libertăților cetățenești, poate stopa abuzurile în relația dintre stat și individ, creează premisele necesare pentru afirmarea nestingerită a libertății individuale a tuturor celor care nu lezează libertatea altora. Din păcate, dragii mei, timpul afectat emisiunii de astăzi s-a încheiat. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare, când vom aborda ultima temă din ciclul Libertatea individului în statul de drept. Vă mulțumesc pentru atenția acordată.